Mulțumesc fratelui Zavișa, vă spun la toți bună seara și Doamne ajută, și la frații noștri sârbi care au venit aici, le spun dobrovece și pomaže Bog. Pentru că toți vorbim noi românii, vrem să arătăm că poștuim și pe frații noștri sârbi. Pošto kažemo uvek da mi Vlasi, Rumuni, kako god da se nazovemo, želimo i poštujemo našu braću Srbe, ja mogu da govorim i u ime jednih i u ime drugih, pošto mi je majka Srpkinja, a otac Vlah Rumun, tako da vas molim sve da ustanete, da pročitamo jednu molitvu. Vă rog pe toți să vă sculați, că se șicimo rugăciunim. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfânțească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, pe cum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, agitoace zile, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, pe cum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în încercare, numai ne izbăvește de-al rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Vă rog să ședeți că să vă mai spun câte vreo vorbă. Înainte de am tunat în nuntru, am auzit doi înși cum vorbesc despre popisul, în scrierea asta care acum trebuie să fie. Și ca fața bisericească, ce pot să vă spun? Pot să vă spun, aia și este datoria bisericii, să învățăm lumea să spună istina, să spună aia și este. Unii spun că trebuie să ne înscriem așa cum ne simțim și asta este bine spus. Dar noi ca biserică vă spunem că trebuie să vă înscrieți aia și sânceți, că aia este istina. Să nu ne facem de rușine și de râs să fim aia și nu suntem, ori aia și am vrea să fim, pentru că se întâmplă de multe ori că cineva vrând să se facă aia și nu este, se face de râs. Ucratko da prevedem i nașoi bracii koja ne razumi. Poenta priče je da se upišemo i da priznamo da smo ono što jesmo. Nemojmo da se pravimo da smo nešto što bi želeli da budemo. Jer ako se izjasnimo onako šta smo i kako smo, ne vidim razloga da bi to bio neki problem, čak bi bilo i veliko poštovanje. Svako iz srpskog sela zna da je ona iz vlaškog sela Vlah, Rumun, kako god želi da se nazove. Svako iz, iz srpskog sela zna ovo, svako iz vlaškog sela zna pa da je ona iz srpskog sela Srbin. Tu nema problema. Iz srpskih sela su Srbi, iz vlaških sela su Vlasi. I preporuka crkve je da se svi izjasne onako šta jesu i kako jesu. Jer dužno crkve je da uči ljude da sprovode i da govore istinu. Nema problema ako je neko Srbin, nema problema ako je neko Vlah. Kažem, ja sam živi primer, moji roditelji, jedan je jedno, drugi je drugo i hvala Bogu, za sad nema problema. Problema ima kod zlonamernih ljudi, a oni mogu biti obojica ili oboje jedne nacije. Tako da, braćo Srbi, frac Rumunj, budimo jedinstveni, poštujmo jedni druge i podržavajmo jedni druge, a isto tako posećujmo jedni druge i ne dajmo nikom da nam pokida naše vekovno prijateljstvo. Da ste živi i zdravi na mnogo godina, sa Fica na to šlamucam.